stimate tinere candidate pentru botez, în mod special, sunt bucuros să vă salut cu dragoste și doresc ca Dumnezeu să vă binecuvânteze. În orașul meu, în Pola, în biserica noastră, ultima lecție care am ținut-o cu ei a fost tocmai despre botez. Se botează în 16 august, prin voia Domnului, vom avea un botez de 56 de persoane. Și în ziua aceea, biserica noastră este toată un parc mare afară, un râu mare, cât Dunărea de România. Toată biserica ieșim acolo toată ziua aceea. Prin câteva mii de oameni, 4-5 mii de români din zone, din multe biserici, acolo ținem slujba, apoi botezăm pe cei care s-au hotărât pentru Domnul, evanghelizare, și rămânem toată ziua în părtășie, mergem cu noastre, unii cu alții, până seara la 9 seara. Sunt bucuros să fiu împreună cu soția mea aici, la acest act de botez, special și prin voia Domnului și după masă. Mă duc să-l dau de la formă, noi suntem în drum spre România, spre Ucraina. Joi noapte am plecat acasă la miezul nopții, la 12, am zburat în Atlanta pentru o slujbă din seara. Pe urmă am venit aici, pur și simplu mă simt deja obosit la început de drum. Dumnezeu să-mi dea putere, iubire, să știi, deja mă simt obosit. Dar ne așteaptă o lună și jumătate de evanghelizare în corturi afară. M-a sunat o frate din Ucraina și a zis, frate, veni, nu mai vii la noi, ți-e frică de război acum. Nu mai vii la noi. Dar acum, adevărul e că puține rezerve am avut și puține frică. Eu am mai avut probleme în Ucraina, am predicat pe un stadion odată și am vrut să mă sfârșit și eu. Am avut cămașa de pe el. În ziua aceea ne-au stropit cu ageasmă, preotul a îmbădat oamenii și a vrut să ne-au alungat și a sfidit și locul unde am stat. Am un DVD filmat, am dat o interviu pe o cameră atunci, era luna august. Ei, acum e mult mai rău, acum chiar se omoare, e război. Și am zis, frate, la nu știu când o să vin. Am zis, Doamne, nu mai mă duc în Ucraina acum, am copii, avem 8 nepoți, anul viitor să avem 40 de ani de căsătorie. Și am zis, n-aș vrea să merg acum. Aștept un semn de la Dumnezeu ca să mai mă duc eu în Ucraina. Și ce se întâmplă în câteva zile, zilele care au trecut, am venit tocmai episcopul de regiunea aceea de Rusie, în Portland, și m-a căutat special că din partea Domnului organizăm evanghelizare pe stadion și în casa ofițerilor. Ești invitat în 28 luna aceasta, prin voia Domnului, câteva zile vei fi acolo. Ca să mă încurajeze mai bine, să zic așa, mi-a spus, o adunare de frați s-a adunat în East, acolo, la Ucraina, și în timp ce aveau adunare de mare noi, au dat separatiștii aia ruși între ei cu armele. Și zic, voi, conducătorii, sper că nu vine acum astăzi, voi luați arme în mână să vă omorți pe frații voi, să veniți cu noi, la zonă, să pușcați supra ei. Doi diaconi, pastor, noi nu putem să pușcăm pe frații noștri. Dacă nu puteți să pușcați pe frații noștri, voi veți veni cu noi. I-am găsit după o lună, aruncați în canale de apă morți. Asta este în această oră semnoare pentru Dumnezeu. Cred că v-am făcut destul de curios să vă rugați pentru noi. Ne ducem acolo să predicăm. Nu mai contează. Aș vrea să avem câteva minute despre botez, să vorbim. Îmi place. De 20 de ani fac asta în Portland, mă ocup de candidații de botez. Și acum ultima lecție chiar despre asta am ținut. Și vreau să avem câteva minute să ne gândim la asta. Dar, pentru mine, actul acesta de botez este foarte special. Mi-aduc aminte cu câteva timp în urmă, am fost în Republica Moldova, în orașul Chișinău, în capitala Republicii Moldova, unde sunt frații noștri la evanghelizare, în bulevardul Mircea cel Bătrân, în centrul orașului. Un grup de tineri ca voi, curajoși, au instalat acolo instrumente, așa, și au cântat, au provocat lumea de acolo. S-au adunat câteva sute de oameni în față, au deschis lumea în bulevard, geamurile, s-a oprit toată lumea care a dat de noi acolo, s-a făcut o mare tambala. Și în timp ce m-am ridicat ca și acum la o stern din asta să predic, a venit o femeie cu moata să mă bată. Îi spunea la prietenul meu, Vasile și Rodi, vă mulțumim că ați deschis casa pentru noi. Mi-a dat master bedroom, mâncare bună. Dacă vreți o mâncare bună, vă recomand la Vasile din Oreo Casă.
Ne-am dus acolo în oraș când am început ieriță. Când a venit lumea, femeia a venit cu bota să mă lovească când m-a ridicat să plec. Ce tulburi aici? Și a zis să ne stricați liniștea. Am zis, Dumnezeu să te binecuvinteze, Doamne. Dumnezeu să binecuvinteze casa ta, familia ta. Să ai lumină de copiii tăi. Să se împlice nevoile tale și să se asculte vocea. Simțea că pun foc pe așa. Nu știa cum să plece de acolo. Și în timp ce ea se retragea de acolo, a venit o altă doamnă, nu o creștină, dar o doamnă. Și mi-a dus un buchet mare de bujor, de flori. După bota aceea, a venit doamna cu florile. Mi-a pus pe masa aceea. Le-am dat o fată, o altă, Natasha. Tău șoteară. Nu vedea deloc. Noapte era pentru ea tot timpul. A dus-o bunica ei la evanghelizare, că s-a pocăit și mama ei a dat-o afară de acasă. Pentru că s-a pocăit. Și bunica mi-a deja de ea și a dus-o acolo la evanghelizare. I-am dat bujori. Ea cum nu vedea deloc când i-a pipuit, a zis, sunt bujori. I-a cunoscut pe ei cum i-a pipuit. Bunica ei ne-a atras atenția și a zis, de la început să știți, eu am fost contabilă la Kremlin, la ruși. Nu crede în Dumnezeu să nu-mi zice nimic de Dumnezeu. Am venit doar să aduc nepoata mea aici. I-a trebuit să vină aici, dar eu n-am nimic cu Dumnezeu. Așa mi s-a înfiorat Duhul și sufletul meu, zis, Doamne, ca să cred că Tu m-ai trimis aici, atâta distanță, să mi-o dai pe asta astăzi. Să mi-o dai mie. Să iei sufletul, să-i strobe, să cred eu că Tu m-ai trimis până aici. Acum, n-am pretenția astăzi ca Dumnezeu să mântuiască vreun suflet, dar da Domnul să-ți facă mai rău. Aleluia! Să ne ia sufletul în palma Lui preaforată și să ne șteargă și ne curăță de păcate. Și am predicat la sfârșit când am rugat pentru oameni. Au venit mulți oameni în față în ziua aceea. M-am uitat la doamna de la Kremlin, la contabilă aia care n-avea nevoie de Dumnezeu. Ridicase mâna în sus, așa, dar nu se uita la mâna ei. Nu-i plăcea că mâna ei se ridică în sus. El se uita la altă parte și mâna ei se tot ridica în sus. Am zis, atinge-i, Doamne, inima. Aleluia. În ziua aceea, o profesoară de engleză a venit în față. Le dădusem câte un pachetel de $8 în fiecare. Zis, Domnule, pentru mine e o umilire să-mi dai Tu mie un pachetel. Vreau să spun ceva. Ce am simțit eu în sufletul meu astăzi, n-am simțit în toată viața mea. Eu sunt profesoară de engleză, dar de astăzi eu vreau să rămân cu dumneavoastră. Am primit pe Hristos în inimă. Aleluia! Aleluia, m-am bucurat. O tânără, că voi polițist. A zis, eu sunt polițist și să știi dacă vin între lui, mă găsești la botez. De astăzi vreau să rămân cu Dumnezeu. Aleluia! Un domn Nicolae trecea pe drum, se merge la cumpărături. S-a umplut și el cum... Să audă ce se întâmplă acolo. Dar de acum, era cu lacrimi în ochi și a zis, scrieți-vă și pe mine undeva, că vreau să rămân cu dumneavoastră. Vreau și eu să mă întorc la Dumnezeu. Bom, mulți am făcut asta. În doamna aceea, a venit la Portland un prieten, pastorul care organizase evanghelizarea, Alexandru. În sfate pe nivel să-ți facă o surpriză. Ce, Alexandru? Uite și. Pus pe ecran la biserică, și-a văzut în apă botezului pe doamna de la Kremlin, pe contabila, în hainele de botez mărturisind, mulțumesc la Dumnezeu că n-am murit până m-am întâlnit cu Iisus Hristos. Să spun că este El Fiul Dumnezeu. Aleluia! Vă bucuros! O să vii cu mine, vă? A tras aer așa mult în piept. Profesoara de engleză a fost acolo! Spunând că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu, singurul Mântuitor. Domnul Nicolae a fost el acolo, polițista, o fată tânără. Cu fața senină a zis, a murit Hristos pentru păcatele mele, sunt înfrite. Asta se întâmplă, Dumnezeu. Voi merge mai departe. Sunt bucuros. Ioan, apostolul iubirii, cel mai tânăr din echipa Domnului Iisus, izolat în insula Patmos, exilat acolo, scrie la capitolul 7. Aceștia care sunt îmbrăcați în haine albe, erau mulți. Cine sunt? Și de unde vin? L-a întrebat un bătrân.
și Ioan, tânărul, spune, Doamne, Tu știi. Eu nu știu. Și Bătrânul îi răspunde, ei vin de pe pământ, din necazul cel mare, pe hainele albe și le-a spălat în sângele mielului. Sângele mielului nu a avut putere, are putere. Și acum, astăzi, binecuvântat să fie sângele Domnului Iisus Hristos, care are putere să spele păcatele oamenilor. Am întrebat pe candidații de botez și mă întreb și pe voi. Vă rog să nu mă răspundeți ca să nu vă încurc, că vreau să vă mă. Și am întrebat, sunteți mântuiți acum sau în 16 august, când o să vă botezați în apă? Și câțiva au spus că suntem mântuiți acum. Și atunci, de ce nu mai botezați? Să vă faceți poze cu pastor? Păi da, nu mântuire ne trebuie nouă. A zis câțiva, o să fim mântuiți în 16 august, când o să ne botezați în apă. Și dacă mă uiți, spune, atunci o să mă fiți mântuiți? Sunteți mântuiți acum sau după ce ești în apă? Și atunci am ținut viața de botez. Aș vrea să ne gândim în această dimineață la ce este botezul. Nu-i mult de când în orașul meu, în Petrea, de unde eu sunt născut, s-a inaugurat primăria de acolo și primarul orașului este pentecostal. Și a invitat la inaugurare, este un PSD-ist, nu știu ce aia vine, un șef de partid de acolo. Și ăsta, fiind de relații bune, a venit prim-ministru României și vreo 10 miniștri. Ministrul SRI-ul la Siguranței Naționale, vreo 10 a venit din Bruxelles, de la Parlamentul de acolo european. M-am trezit deodată cu mitropoliți și cu 20 de preoți și cu prim-ministru în fața mea, zis, Doamne Dumnezeule, ajută-mă astăzi să le spun ceva despre tine în fața la mii de oameni acolo. Și am cerut binecuvântarea Domnului peste ei, am dat câte o Biblie. Și le-am spus despre Dumnezeu și despre credința adevărată. Și tocmai chiar ortodoxi, era chiar mitropolitul acolo. Și slujitorii de la tare a zis, voi scris în credeul vostru. Îmi place, pe anul 300 au făcut credeul ăla, nu? Eu sunt, dacă bine, îmi aduc aminte. Și a zis, eu mărturisesc și cred într-un Dumnezeu, într-un singur Dumnezeu, în Fiul Său născutul, nu făcutul. Mărturisesc și cred în Duhul Sfânt care purcede de la Tatăl, zice credeul ortodox. Mărturisesc un botez. Vedeți-mă, spre iertarea păcatului aflat în calea prin pocăință și aștept în vierea morților care va să vină. Așa-i, Doamne? Așa-i, aleluia! Lăsat prin ministru, uita la mine, zi, Domnul Victor Ponta, Dumnezeu se binecuvinteze. Domnul vice prim-ministru Liviu Dragnea, nu mai acum. L-o schimbată. Dumnezeu se binecuvinteze. Domnul mitropolit, așa scrie că eu. Nu mărturisește nici nașa, nici mărturisesc eu. Scrie așa la limba română. Eu mărturisesc. Un botez. Spre iertarea păcatelor. Aflat în calea prin pocăință. Și aștept învierea morților care va să vină. Fiindcă era la pas, au și cântat preoții, chiar că mi-a plăcut. Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând și celor din morminte, viață dăruindu-le. Și a zis, ce va da domnilor? Învierea lui Hristos, care s-a dus la moarte acasă, a călcat-o pe grumaz, i-a luat cheile și cheile morții și a locuit cei morților, sunt la Mântuitorul meu, Salvatorul meu. Zici, știi ce mi-a dat mie? Mi-a luat frica de moarte. Mie nu mi-e mai frică de moarte. Laud pe Dumnezeu, mor în Sydney, în Australia, am fost în iarnă. Mor în Africa, în Kenya, unde am vizitat, unde a fost Etiopia, asta din Etiopia, am fost la ea la casă. Mor în Ucraina sau în alergare pentru evanghelizare, nu contează, în avion sau jos. Nu mi-e frică de moarte. Copiii ăștia au cântat, a lui este un câștig, victorie. Și dacă mai trăiesc, trăiesc pentru regele meu. Aleluia! A fost o zi special. Aceasta este botezul.
Sfântul Petru, pescar din Galileea, scris în prima lui scrisoare la capitolul 3, versetul 21. Mulțumesc la cel ce pune pe mine aici, lucră pe mine. Cine lucră pe tu? Îmi pune 1 Petru 3, 21. Pastorul v-a învățat în serpiză, deja știți pe de rost. Icoana aceasta închipuitoasă. Vă mântuiește acum pe voi și anume botezul care nu este prima. Și apoi scrie ce este. Icoană, imagine, simbol, nu realitate. Vă mântuiește acum pe voi și anume botezul care nu este o spălare de întinăciunile trupești. Nu spală păcate. Ce este? Mărturia unui cuget deja curat. Înaintea lui Dumnezeu, ce vor face copiii aceștia din viață? Vor mărturisi că li s-a curățit cugetul. Cineva, undeva, cândva, de a spăla păcatele și să iertați și mântuiți acum. Și botezul este o ocazie când să le spuneți la toți iadului și cerului și oamenilor din biserică astăzi, căci Hristos este Fiul Dumnezeu, unicul Fiul. Și singura șansă de mântuire pentru toți oamenii, o să le stau la ăsta, să predicați cerului. Dar e atent aici. Și dacă ați fi 1,000 și 10,000 astăzi aici, tot atât de important este pentru cer. Un singur păcătos, când se întoarce la Dumnezeu, cerul cântă. Și sufletul Mântuitorului vibrează de bucurie, spune Isaia, la capitolul 53, la versetul 10. Sufletul lui se va înviora când va vedea pe mulți. După lucrarea lui va propăși, sufletul lui se va înviora. Domnul se bucură în această zi. Iată, da, căci Apostolul Petru spune că ce este botezul, ce nu este botezul. Vezi, botezul este un simbol, o imagine a unei minuni care s-a întâmplat cândva și undeva. Eu sper pentru fetele acestea scumpe, că se sufă de valoroase, că s-a întâmplat minunile acestea. Nu există sau nu are sens botez în apă fără pocăință. Este chiar o greșeală foarte mare. Găsim în Sfânta Scriptură un om care nu s-a pocăit, dar s-a botezat în apă. A fost așa o predicator, Filip, un bun predicator, a predicat la Samaria și foarte mulți oameni s-au hotărât pentru Dumnezeu, o grămadă de oameni. Și printre ei un vrăjitor cu numele Simon, care făcea mulți bani la jocul cu cărți, așa intimida oamenii încât a zis să stai cu un Dumnezeu mare cu el, asta câștigă tot timpul. Așa îi manevra pe oameni că le-a luat toți bani. S-au speria oamenii, a făcut un nume mare. Dar și el, prins de cuvântul lui Dumnezeu, s-a apus în linie, s-a botezat și el. Dar nu s-a pocăit. S-a botezat nepocăit. Este unul de aici care s-a botezat, dar nu s-a pocăit? Încă mai face faptele firii pământești. Minte, înșală, bețiv, jură. Se uite la lucruri murdare pe internet. E vreun, dar s-a botezat, dar nu s-a pocăit. Nu mai agun, dar ce nu s-a pocăit. Și când a venit apusul, avea tu, știi el? A zis, tu n-ai nici parte, nici soț în a da darul la oameni. Inima ta este plină de fire amară, de inima ta nu e pocăită. Tu ești un om firesc. Urmărești să te îmbogățești dacă te-ai pocăit. O să duci bine dacă te pocăiești. Nu ne-am pocăit. Să ne îmbogățim. Dacă fii să fii iar sărac, cum m-am născut frățat cu curent direct. Aveam 3 capuri. Mâncam rar. Suntem 8 frați de crescut cântat. Eram săraci. Dar ar fi să se întoarcă lumea din nou acolo. Mâncă. Cu fratele meu, măi, să mă duc și eu. Ne încălțam pe rând cu ei ca să
duminica asta se meargă, iar duminica asta se meargă celălalt, că nu aveam pututioți. Dacă spunea prorocul, o să se mânăm și nu o să mai secerăm. Dacă nu o să mai aveți bani, dacă o să aveți cancer, o să fiți tot pocăiți. Chiar nu o să spun sărași, tot el este Dumnezeul nostru. Și vă cânta cântări și vă lăuda. Nu slujim pe Dumnezeu ca să... că nu suntem bolnavi. Nu. Nici că suntem bogați. Îl slujim din dragoste. Amin. El e Dumnezeul nostru, e Mântuitorul nostru. Și orice s-ar întâmpla, îl vom lauda pe El. Nu poate să ne despartă nimic de dragostea lui Dumnezeu. Nici boala, nici suferința, nici bogăția, nici sărăcia. Ne-am lipit de El. Ne-am făcut una cu El. El este Domnul și Regele nostru. Pur și simplu, ne gândim la o altă lume, la o altă țară, ca și cei de demult care și-au stăiau în cortul și primegeau departe. Ne-au făcut pretenție la Dumnezeu. Au făcut din copiii lor strategii mai de lume. Să uitam mereu spre o altă patrie, spre o altă țară și s-au ispitit copiii și au crezut ca ei. Și Biblia scrie la evrei că ei așteptau o altă patrie, o altă lume. A cărebește și ziditor este Dumnezeul oștirilor. Aștepți tu lumea aia, cetatea aia, ai casa acolo, ai clădire. Ei aștepta asta și la Dumnezeu zice că nu este rușine să se numească Dumnezeu la. Nu cumva e rușine la Dumnezeu să se numească Dumnezeu tău? Ești tu. Vei fi tu o onoare pentru Dumnezeu. Va fi bun de Dumnezeu de cuvântul lui. Ce bine, ce frumos pe bontate că își poate prezenta copilul ăsta băiatul meu când îl va afară. Bine la adunare. Mai am așa ocazia și mai pot să fac și eu lucrul ăsta. Îl lovesc cu prietenii mei pe partea ăsta. Copilul meu care cântă acum. Ce fac? Când am împlinit 25 de ani de căsătorie, n-am un copii, am organizat să ne întâlnim undeva. Nu mai avem noi familia. Dar ăștia au adus vreo 50 de prieteni din biserică cu soțiile lor și au pus că ne-a făcut surpriză mare. Și când am intrat acolo, am zis la copiii mei să zică fiecare ceva. Aș vrea să mi se întâmple la toți asta. Băiatul s-a sculat în picioare și a zis: îți mulțumesc, Ticu și Mica, că ne-ați crescut. Și aș vrea să știți tot de aici. Aș vrea să fiu ca tine. Când voi fi mare, aș vrea și să predic. Nu cred că ești destul de oglindă pentru el, dar mă lupt la asta. Mi-e drag. Toți copiii și nepoții vin la biserică. Eu nu cred că am câștigat mai mult. Le-am trimis un mesaj într-o zi, arătându-mi nepoții. Am zis că cea mai mare valoare cu care pleci din lumea aceasta sunt copiii. E singura moștenire cu care treci granița, copiii. Ești maestru, ești deștept, ești înțelept. El nu tu mâna ta. Modelează. Vei trăi prin copiii tăi, te vor vedea lumea. Și vor ști că n-ai murit. Nu o să muriți. O să trăiți în propriul voștri de copii. Puneți-vă pe voi în ei. Aș vrea să fie fata ta ca tine, soară, doamnă. Frate, vrei să zici copilul tău să fie ca tine? Zi alături de mine, Doamne, ajută-ne. Să fim un exemplu ăsta. Ne poate urma copiii să zică, data nu trăiește, dar îi trăiesc faptele, le aud la poartă, le aud în inima mea și trăiesc din el. Poate altceva ar trebui să zic. Zic asta. Poate nevoie pentru ceva. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Da, botezul este o imagine, un simbol. Așa s-a întâmplat o minune. Apostolul Pavel scrie în Roman, capitolul 6, pune-te rog de la versetul 1, vreo 5 versete să le urmărim împreună. Ce vom zice, da, să păcătuim? Ca să mulțească harul, că acolo unde nu e păcat ceva lui mare. Nici de cum. Noi care am murit, uitați bine ce zice acolo, față de păcat, cum să mai trăim în păcat? Amin, frații și surori, am murit față de păcat? Vă spun eu dacă s-a întâmplat. Cum trăim? E dovadă dacă am murit. Nu știți? Trebuie să știți ceva.
Nu știți că toți câți am fost botezați, știți asta? Toți câți am fost botezați în Hristos, am fost botezați în moartea Lui. S-a întâmplat minuni acolo. Deci, noi deci prin botezul în moartea Lui, am fost îngropați, asta se va întâmpla aici, imaginea. Am fost îngropați împreună cu El, pentru că după cum Hristos a înviat din morți, nu o să vă lăsăm sub apă și noi. După cum a înviat și spre slava Tatălui, tot așa. Și noi să trăim o viață nouă. Amin. Amin. Asta să le arătăm la oameni. Că într-o zi, la predica pastorului, la predica lui Pavel, la nu știu cine, la cântarea fanfarei, Mărețul Har, s-a întâmplat ceva cu tânăra aia. I s-a zdrobit inima. În dormitorul tău, citind Biblia, în genunchi, crânându-o acolo. S-a întâmplat minunea minunilor, o schimbare, o naștere din nou. O minune supranaturală. Și tânăra asta iese afară din dormitor, se întâlnește cu biserica mâine, cu colegele ei. Fața e la fel. Viața, nu? S-a schimbat caracterul. E cineva, o forță supranaturală. E mirată mama și tata, vorbesc. Și atâta mă ocupă la casă. Ai văzut băiatul nostru? Nu mai are creastă în cap. Măi, cu pantalonul de la genunchi. Nu mai arată un șmecher. Ai văzut cum stă la cunările în rugăciune? Ai văzut că citește. Ai văzut că vine la adunare cu Biblia. Viață nouă. Visuri noi, dorințe noi. Domnul pe pământ, dar cu gândul la cer. O minune. Asta nu poate face nici pastorul, nici oamenii. Apostolul Pavel scrie la tânărul pastor Tit ce nu face. Și Apostolul Petru zice în ultima scrisoare, dar la Tit, la capitolul 3, versetul 4 și 5, Apostolul Pavel scrie la pastorul ăsta tânăr, ai grijă să știi că minunile nu le fac oameni, pune te rog, căci când s-a arătat bunătatea lui Dumnezeu, iată care e bunătatea lui Dumnezeu, este întrupată. Bunătatea lui Dumnezeu este Mântuitorul. Domnul Iisus Hristos este bunătatea lui Dumnezeu întrupată. Amen? Când s-a arătat și dragostea lui față de oameni, era mântuit. Nu pentru faptele noastre făcute de noi în neprihănire, ci pentru îndurarea Lui. Prin spălarea nașterii din nou, făcută de Duhul Sfânt, care e aici în dimineața asta, în biserică. Voi ați fost atenți cum am debutat adunarea la Dumnezeu. Sunt obosit, dar mi-a plăcut foarte mult. Am debutat adunarea, s-a deschis aici cu un psalm. Tocmai intrasem pe ușă, s-a citit psalmul 133. Da? Regele David, care cânta pe harfă, pe cor, s-a făcut o cântare inspirată de la adunare. Vă dați seama, se merge acasă să fie o cântare. S-a mers la templu, la adunare, s-a adunat de evrei, de coborat slava lui Dumnezeu, la cortul întâlnirii. Și a fost inspirat de Duhul Sfânt și a scris cântarea asta, din Psalmul 133. Și a zis, ce plăcut și ce dulce este să locuiască frații împreună. Dar ce se întâmplă acolo? Nu știa el ceva figurativ să compare minunea ce se întâmplă astăzi la adunare aici, amen? Eu cred că se întâmplă. Exact ce a scris el acolo. Și a zis, ce minune la adunare? Când frații sunt împreună. Păi cum să nu scrie pe internet, ne bate joc din ăla, nu uita cum s-a îmbrăcat. La un moment dat zis, era mai așa, aia mai așa, și ce mai rege că am venit. Nu la voi la adunare, pe la noi se mai întâmplă. Și ne ducem plin bombonind de aici. Dar unul, doi de aici dintre noi, o soră neînsemnată, niște anonimi, zic, nu, la adunare, e o minune când ne ducem. Amin. S-a adunat. Ce? Acolo e Domnul, e Duhul Sfânt. Aleluia. Când e cineva așa? Și Regele scrie acolo, e Duhul Sfânt. Și compară el așa cum unde e nu. Duhul Sfânt, da?
pus pe capul paștelui, coboară pe acolo, pe preu, jos pe veșminte și s-a îmbrătat toată un alea miros. Mirosul de unde e? De prezența Duhului Sfânt. Aia vrei să scrie. Prezența Duhului Sfânt în adunare. Știi că ai fi diferit dacă ai crede ce spun eu acum, dar nu crede în Cuvântul lui Dumnezeu, numai vorbim de El, că dacă ați crede ce scrie acolo că prezența Duhului Sfânt aici, am avea altă atitudine. În mod miraculos, supranatural, e aici Cuvântul lui Dumnezeu, care e viu și lucrător și Duhul Sfânt este aici. Tot rezistează. Și nu mai spune că e ca și roua Hermonului, care vine de la munții Sionului, au fost la munții Sionului, impresionat de parabola asta de David, și a zis, ce ai vrut tu să zici? Și m-am dus la munții Sionului și am zis, cum e cu roua Hermonului, că l-ai scris în Psalmul 133? Comparând imaginea, a fost ăsta acolo, acolo dă Domnul binecuvântare, este o câmpie așa care fură apă de nicăieri și cresc legumele alea și și acolo așați de mândre și mari, de unde apă, că e secetă și numai nenorocire acolo. Și David zice că în mijlocul secetei e un munte și un nouă. Știți cum e cu roua asta? Vine dimineață bună. Dimineața când te trezești toate plantele alea furase apă, încărcate de apă, atât așa au luat cât de-a tâmpit. Ca să reziste la soarele de mâine. Muntele se duc cu zăpadă. Și apa e în aer. Când eu vă vorbesc, vă aici multă apă. Aleluia! E adevărat ce vă spun, e umiditate, mai ales la oamenii. Este multă umiditate. E aici apă. Trebuie luată. Și noi au numai plantele fierbinți. Care ies afară și mâine au nevoie de răcoare. Au nevoie de apă. Și în contactul acela cu apul, aerul rece și cu bătute de toată ziua de soarele la de lumea asta, când se întâlneau noaptea, spuneau apă, ploapă ele. Și zice, așa e la adunare. David zice, așa e la adunare. Îi s-a adunat frații. Ca roa Hermonului, care vine de pe munții Sionului, de pe muntele lui Dumnezeu, e aici Duhul Sfânt. Și plantele însetate și flămânde se întâlnesc cu răcoarea asta de sus și fură apă în timp ce eu vă plâng. Aleluia! Se încarcă și rezistă mâine. Nu-și n-au idei să condamne. Nu-au fost frunzele și planta asta nu-și bătea joc de-aia. Ce mai spui? Mie nu trebuie apă, mie nu trebuie Duhul Sfânt. Ci toate furau! Duhul Sfânt e plin de El, chiar dacă fac cu mâna aici, e plin de El aici la voi biserică, e peste tot. Duhul Sfânt e Dumnezeu, e aici. Preluați-L, fraților. Umpleți-vă de Dumnezeu, de Cuvântul Lui, că e aici. Dar nu puteți să faceți asta, că eu vă spun. Numai dacă însetați, după neprihănire, veți să purați. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Iată ce se întâmplă la adunare. De asta se duc cu drag. Că eu am eu cântarea mea când mă prezint undeva. Și sună cam așa. Eu sunt un om, sunt doar un om. Atât. Nu am licențe, nu? Atât. Dar Dumnezeu este Dumnezeu. Noi suntem nimic, dar El este totul, îl face să crească. Slăviți să fie Domnul. Botezul mai este. Iar am înțeles cu Iosif să predic și după masă și v-ați termin la timp. Facem și botezul. Poate dacă nu mai mă pune după masă. Vreau să vă mulțumim pentru El. A predicat așa de frumos la convenție. A fost o onoare să-L avem. M-am bucurat că El luată și alegile streacă în Calița. Nu înseamnă acum să se mute de tot în America, dar să dea Domnul primim la noi, dacă vă urmă mai trebuie. Avem nevoie de oameni ca El. Și voi să găsiți altul. Nu știu când a zis asta, s-au bucurat oamenii că plec sau că nu plec. Sunt așa mai popular, vă rog să nu vă supărați pe mine. Sunt deschis, n-am zis-o asta ca un semn de nu știu nimic dacă e. Dar dacă cumva trebuie să plec cu drag, să plec din toată inima, Dumnezeu să-mi binecuvânteze. Botezul
Este un simbol, așa cum am stabilit. Hai să ne mai uităm în Biblie ce mai este și ar trebui să fie. Copii dragi. Nu sunteți dragi și dacă ar fi o mie, vă spun eu tot așa cu suflet ar vorbi. Doctorul meu mi-a spus că s-o las mai moale, că spre așa vulcanic și s-ar putea să am probleme cu inima. Păi, sunt cam toți ucraineni aici, toți arabi aici, toți africani la mine aici, por cu mine și de-aia e greu. Ne sunteți dragi, că nu ar fi o mie. Și mi-am notat aici ce să mai zic eu despre botez. Este și ar trebui să fie botezul un act al credinței. Cât că v-a învățat pastorul? Cred că nu vă botezați că vă obligă părinții sau... Nu, sunteți tinere acum. Da, și mai tinere. Eu am făcut botez în Columbia, acolo la mulți oameni, cum v-am spus în Polonia. Și odată am zis acolo când băgam candidat să ne intrăm toți în apă, așa, 20 de pastori, și botezăm 50 câte 10 fiecare echipă. Și odată am zis că pe un băiat o să-l țin 5 minute sub apă. Și am zis, pe ăsta să-l țin 5 minute sub apă. Înainte să-l botez. Și o tânără din apropiere, care tot îi făcea poze, a zis, nu! A zis, deci tu ești. Acum, dacă v-am ținut pe care v-a 3 minute sub apă, cine striga asta? Nu! Botezul nu trebuie să fie motivat de așa ceva. Nu înseamnă să vă mai uitați. Botezul în apă trebuie să fie motivat și urmare a credinței că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Amin. Vă citesc Biblia asta. Romani, capitolul 10, versetul 9 și 10. Dei s-au spus probabil și ortodoxii când a făcut credeul. Dacă mărturisești, deci cu gura ta! De acord, Doamne, nu vreau să te supăr. Dă mâna în gătă niciuna, Doamne, că Dumnezeu să binecuvânteze. Și de asta să rămâi cu noi. Numai după Biblie. El vrea numai tu să mai vrei. Hai să fac o paranteză și apoi continuă. Doamne, ca tine m-a dus la deschiderea bisericii din Zalău. Am întâlnit pe aici pe cineva din Zalău. Când s-a deschis biserica aia mare, pastorul de acolo m-a invitat și m-a dus cu un pastor Benoit din Anglia. Nu știam bine unde e localizată biserica și ne-am oprit la intrare într-o stație de autobuz. Am văzut niște oameni și a zis, nu știți cumva unde e biserica aia nouă, pentecostală, care va avea inaugurare astăzi. Și o doamnă a zis de acolo, domnule, vecina mea m-a invitat să mă duc și eu cu soțul suntem invitat, mă duc chiar acolo. Aveam cum mai loc în mașină. Și am zis, stimată doamnă, urcă-te în mașină și fine călăuză până acolo. Și soțul va veni cu autobusul, dar ea am luat-o în mașină. În ziua aceea am spus în biserică, eu sunt aici călăuzit, eu doamnă. Am găsit-o într-o stație de autobuz. Și dacă nu se supără, doamna asta ar vrea să stea în picioare. Și doamna aceea care mi-a călăuzit s-a sculat în picioare. Și am găsit-o binecuvântată. A zis, să dea bunul Dumnezeu aici să rămână. Și Dumnezeu să te binecuvânteze să rămâi copilul Domnului. Am următor, pastorul m-a invitat la un serviciu de evangelizare. Să-ți facă de să fac o surpriză. Sora cu taia, zis el, zis numele. Stai în picioare. Sora. Eu am zis, doamna, anul trecut. Sora i-a zis, nu, stai în picioare. S-a ridicat aceeași doamnă. S-a întors la Dumnezeu din ziua aia. Am întâlnit-o după 20 și ceva de ani la o următoare în Arad. A venit sora, doamna, de atunci. A zis, eu sunt femeia aia de atunci. Eu și soțul ne-am întors la Dumnezeu. Slujim într-o biserică de Dumnezeu. Așa de fericită. Cred că o să o văd din nou. E rodul de atunci, de când a fost. Dumnezeu să binecuvânteze. Amin. Să întâmple pe la Doamna aia să se întâmple. Când te vin la anul, să cântăm împreună. Cerul versată. Botezul este un act al credinței. Dacă mărturisești cu gura ta că Iisus Hristos este Domn și dacă crezi în inima ta că l-a rămas în moarte, că Dumnezeu l-a înviat din morți, trăiește. Ești mântuit. Căci, thank you, prin credință din inimă, nu pupi moaștele, nu știu când, o dată pe an, credință din inimă, se primește un cadou de la cer, iertat de păcate, fără păcate, nepăcărit. Și prin mărturisirea cu gura,
ai primit mântuire. Amen? Amen. Botezul trebuie să fie un act al credinței obligatoriu. Botezul trebuie să fie roada și rezultatul pocăinței. În fapte, la capitolul 2, de la versetul 37, după predica Apostolului Petru, zice, după ce au auzit aceste cuvinte, au auzit o predică despre Domnul Iisus, au fost mulți mii de oameni, 3.000 de oameni, au ridicat mâna sus și a zis, fraților și celorlalți apostoli, ce să facem? Ce-i de făcut? Păcători suntem toți religioși pe pământul lui fără păcate. Toți au păcătuit. Sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Ăștia suntem vinovați. Dar ce să facem? N-a zis botezați-vă prima dată? Sfântul Apostol a zis, pocăiți-vă, le-a zis Petru. Și după ce vă pocăiți, fiecare din voi să fie botezat. În numele Domnului Iisus Hristos, pe tare de păcate. Păcatele se iartă în credință, în numele Domnului, singurul nume în care se iartă păcatele, singurul. Iisus Hristos nu e o soluție, cum spun arabii. Iisus Hristos este unica soluție. Aleluia. Aleluia. Este singurul Salvator care a murit și a înviat. Asta o să spuneți lui. Cred că Iisus Hristos a murit și a înviat, trăiește și Mântuitorul meu și mi-a iertat păcatele. Pe bază la credința ta. Famenul, ministrul de finanțe din Etiopia, am fost acolo. Am văzut copii care nu știau să mănânce o bomboană, să o desfacă și sau să dea niciodată o sticlă de apă. N-au încălțat să nu dea niciodată. Despărcați. Tau bucuroasă la ei ca și tau la papucii tăi. În tribul Masai. Predicat Evanghelia de la ei. Săreau sus și umăleau. Și cântau despre Iisus Hristos și au venit albi să le aducă mâncare. Am botezat pe mine așa oameni mici care trăiesc mai până la 40 de ani. Într-o vale, într-o juncă. I-a scos guvernul din Uganda să moară că le tulbură gorilele. Și i-am găsit noi. Și a început să le dă de mâncare, să le spunem de Hristos. Desculți! Și săraci, zdrobiți copiii ăia care nu i-a luat urmine în brațe. Strigau în urmă mare că Iisus Hristos e Mântuitorul lor. Le vor judeca în ziua aceea. Ei s-au mântuit și au primit pe Domnul. Acesta este botezul. Vă rog pe înainte să închei, ar merita să ne gândim că cineva, pe cineva l-a costat problema asta iertării păcatelor. Noi suntem bucuroși astăzi. Mulțumim la Dumnezeu, mi se iertat păcatele și unii chiar se întorc la ele, în baltă, din nou, în zile care urmează. În Isaia, capitolul 53, pune-te rog versetul 4, îl arată pe plătitor. L-a găsit și etiopianul, citit în carte. L-a găsit citit în cartea lui Isaia și nu pricepea. Totuși el, cine acest el, spunea ministrul. Păi unul care a fost nebăgat în seamă, te uitai la el, nu-l băgai în seamă, era arăta rău. Disprețuit de toți și părăsit. Om al durerii, obișnuit cu suferința, se întorceai fața de la el. Noi am crezut că e pedepsit de Dumnezeu. Și smerit, nu l-am băgat în seamă. Și curios, ministrul îți dă ce? Despre cine vorbești? Despre prorocul Isaia care scrie cartea și-a dus un altul. Și predicatorul Filip îi spune vorba de un altul. Un altul cu numele Iisus, Fiul lui Dumnezeu. El că a fost disprețuit, bajocorit, nebăgat în seamă,